Ceva bună, soră lume. Nu mare, nu mare. Mai avem și evenimente plăcute. Pe lângă experiențele cotidiene. Asta e. Alții fericiți, alții mai puțin fericiți, alții au parte, alții n-au. Ce mai spuneam eu de experiențele cotidiene? De doamna Bonă care venea să stea cu domnul Luchi peste noapte. Dar venea așa de bine că nimerea pe la alte adrese. Și bietul domnul Luchi, lăsat singur în casă, poate avea sau nu avea, dar e lăsat temerce și mai nimic de mâncare, că e alergic la prostie, alergic la hoție, alergic la răutatea unora. Că doamna Bonă a uitat când m-a sunat. Nu vă spun, venind după o zi de muncă, m-a sunat seara că să mă duc să o scot cu o mărâi și o latră câinele și o mușcă. Dar în gândul meu zic, de bună ce ești la suflet. M-am dus ce era să fac. Am gândit la cățel, la sufletelul ăla, nu. Că oameni de condiția ei nu se merită. Avea dreptate răpăsatul sos când spunea: măi, sunt oameni care trebuie evitați. Și cât am încercat să o evit, tot a venit peste mine, domnule, nu se putea și nu se poate să nu se bagi doamna Bonă în seamă. Alaltă seară, eram cu vestita regină, mamă, doamna Lenuța, cea care hrănește pisicile din banii ei. Ar merita ajutată cu vârf și îndesat. Doamna Lenuța, nu doamna Bonă. Că de doamna Bonă vorbeam că ea trebuie evitată. Și vroiam să ajung acasă pentru o mică urgență, rapid, n-am mai ajuns că doamna Lenuța a spune: da, mai stai, băi, o leacă aici, cam. Și n-a durat mult, apare doamna Bonă, vroia să vină la domnul Luchi. Băi, dar ești supărată pe mine? Nu. Dar ce ai? Obosită de la muncă. E vreo problemă? Nu, dar mă gândeam că ești supărată. Și că te ascunzi de mine. Și zic, băi, eu nu mă ascund de nimeni. Cine vrea mă vede, cine nu mă ignoră. Scurt. Punct. Și s-a băgat în vorbă cu un tupeu de ăla de nesimțită, că doamna Lenuța săraca nu mai știa ce să mai creadă. După ce a plecat doamna Bonă, spune: măi, da, cine? Zic, păi, uite, doamna care s-a băgat unde nu-i fierbe oala, a rămas șefă. Și vine, zic că are acces la niște treburi. Și aseară, la fel, a trecut pe lângă noi. Și doamna Bonă: ceau, ceau. Bă, zic, da, eu sunt câine de rasa, ceau, ceau. Nu, nici măcar pisicile, că-s peline, nu-s canidii. După care pleacă Valvărtej, neagră de supărare, probabil nu i-a ieșit paciența care trebuia să iasă, sau care spera ea să iasă.
Și la care doamna Lenuța spune, băi, știi ce? Dă-o încolo de codoașcă, zice. Asta nu merită nici măcar să te uiți la ea, dar apoi să-i răspunzi la salut. Că sunt, deci eu deschid o discuție și rămâne deschisă în eventualitatea în care putem dialoga, că sunteți destui care probabil trecuți prin aceleași situații sau situații asemănătoare. Și de ce se grăbea doamna Bonă? Probabil că era supărată, că trebuia să vină de-a doamnei în vârstă, care e bolnăvioară, niște prieteni de familie să-l ia nu în plasament, să-l ia la dumnealor acasă pe domnul Luchi, să nu stea singur. Că nu mai are cine deocamdată. Și cred că au venit foarte târziu, că era în jur de 6-7 seara. În jur de 7, că pe la 6:30 a ieșit doamna Lenuța afară. Că ceau abia acum au venit să-l ia pe cățel. De ce nervoasă? Pentru că ea, afirmația ei făcută, mai feciorul meu, zice, a făcut un ciubuc de 100 de lei. 100 de lei care mi-a dat-o mie să-mi plătesc o excursie pe Dunăre sau ceva de genul. Și eu vineri trebuie să am zi liberă, pentru că pe 17 iulie plec în excursie și mă întorc abia duminică pe 17, 18 și 19 luni, da. Și mă întorc abia duminică seara. Și am nevoie de zile libere, vineri, sâmbătă, duminică, inclusiv luni, că fiind obosită ca după excursie, n-am să vin să scot câinele. Poftim? Ei, nu pe bunii, că spuneai și i-a venit rândul, că, sau nu că i-a venit rândul, dar este vorba aia bătrânească, că de ceea ce ți este frică, de aia nu scapi. Că ea îi spunea doamnei bolnăvioare că, mai doamnă, eu sâmbătă, n-aveți pretenții să vin sâmbătă să muncesc, că sâmbătă nu se muncește, că e liber de la stat. Da, a ajuns să fie liberă de la stat degeaba, că a venit cam mult să muncească sâmbătă, inclusiv duminica. Că așa e când își bagă aghiuță coada. Se gândea că unul cu banul, restul cu munca. Aia nu se poate. Că nu mai e ca pe 7 cu mapa, 1 cu sapa. Nu soro lumii. Nu sorises. Nu corespund la așa ceva. Ori muncim cot la cot, ori ne lăsăm de meserii, stăm degeaba pe malul gărlii, cald afară, caniculă. Stăm la Pietroaie, pe malul Dunării. Că era o perioadă când doamna Bună nu știa decât să împartă munca grea cu mine. Dar nu știu salarul ei. Până când am spus, ori lai, ori bălai, ori îți faci treaba, cap-coadă, ori îți împarți salarul cu mine. Că ce interesam eu? Să-ți fac ție treaba ta, dar eu înțeleg să fac voluntariat în cu tot alte părți, pentru una care n-are chef de muncă, da, și rea de gură.
nu rea de gură, proastă de gură. Că așa se întâmplă. Exact altă vorbă bătrânească, că vorba bate fundul. Nu vorba, gura bate fundul. Exact asta s-a întâmplat și cu ea. A plecat Val Vârtej aseară, s-a dus să se recreeze. Lucru care eu deocamdată nu mi-l pot permite. Deci o recreere, o excursie recreativă cu vaporul. Poate mi-i permite. Nu disperăm și nu disper că odată și odată roata se va întoarce. Și cum am mai zis, nu se știe ca pământul din cotor va bate vântul. Tot o vorbă bătrânească. Așadar și prin urmare, haideți să luăm o pauză și să medităm la ceea ce am spus.